Bună ziua, lume! Perioada de a acumula masă musculară a început de aproximativ 3 săptămâni. Timp în care am reușit să ajung la 98 de kilograme. Ceea ce mă face foarte fericit, deoarece încep să mă îndrept spre obiectivul propus. Poate mulți dintre voi se întreabă cum am reușit într-un timp atât de scurt să acumulez atât de multă masă musculară. Acest lucru se datorează mai multor factori. 1. Tipul de corp, endomorf. Acest tip de corp îmi permite să acumulez foarte repede masă musculară, dar în același timp grăsime, dacă nu am mare grijă la nutriție și dacă nu am și sesiunea mea de cardio. Antrenamentul, care la un anumit nivel este foarte, foarte greu. Dar când iubești un anumit sport, oricât de greu este, reziști. Când am zis nutriție, mă refer la o anumită dietă. Nu poți mânca orice când te taie pe tine capul și să acumulezi cum trebuie masă musculară. Ai nevoie de o anumită dietă, ai nevoie de o ordine în această dietă. Și ai nevoie ordine în antrenament. Mai exact, ai nevoie de ordine în tot ceea ce faci. În principiu, cam asta a fost. În aproximativ 2 săptămâni voi face o înregistrare foarte frumoasă, sper să vă placă și așa ca o încheiere, fiți puțin atenți. Uite acolo.